Bună tuturor și bine ați venit pe canalul nostru! Călătoria noastră de astăzi va fi puțin diferită, va fi despre Geneva și Chamonix. Pentru noi, Geneva a fost doar un bonus de vizitat, pentru că, de fapt, obiectivul nostru a fost să urcăm pe Mont Blanc. În Geneva se știe deja că se găsește sediul Națiunilor Unite, iar în fața clădirii avem acest scaun cu un picior rupt, construit din 5,5 tone de lemn și având o înălțime de 12 metri. Acesta simbolizează opoziția față de minele terestre și bombele cu dispersie, iar intenția artistului este să fie un semnal de alarmă pentru politicienii și diplomații care vin la sediul Națiunilor Unite. Piciorul rupt al scaunului simbolizează impactul devastator care duce la pierderea mâinilor sau picioarelor. Un alt lucru pentru care Geneva este cunoscută este faptul că aici a petrecut cea mai mare parte a vieții sale reformatorul protestant John Calvin. În amintirea reformei puteți vizita Muzeul Reformei Protestante și Parcul Bastioanelor, unde puteți vedea zidul reformei. Aici găsiți mari reformatori calviniști. În centrul zidului putem vedea pe John Calvin, William Farel, evanghelist francez și reformator tot din Geneva, la fel ca și Calvin, Theodor Beza, ucenicul lui Calvin și cel care după Calvin a fost liderul spiritual al Genevei, și John Knox, un teolog reformat scoțian și fondatorul Bisericii Scoției. Puteți vizita și Catedrala Sfântul Petru, unde a slujit John Calvin și unde este păstrat ca amintire un scaun de lemn pe care el l-a folosit. Un alt muzeu pe care îl puteți vizita este Muzeul Patek Philippe. Cine nu știe că ceasurile elvețiene sunt cele mai bune? Muzeul prezintă foarte multe ceasuri de-a dreptul opere de artă. Lângă parcul grădinilor englezești puteți vedea și ceasul din flori, care a fost creat pentru a fi un simbol al meșterilor ceasornici ai orașului și care anul acesta celebrează 125 de ani. Alte obiective turistice pe care le puteți vizita ar fi Biserica Anglicană Sfânta Treime, Teatrul din Geneva, Vechiul Arsenal, Muzeul de Artă și Istorie, Universitatea din Geneva și Sinagoga Bet Iacov. Cât timp ne-am plimbat prin oraș, am avut ocazia să vedem și o paradă militară. În afara orașului Geneva puteți vizita și centrul de cercetare CERN. Orașul Geneva se bucură și de lacul Leman, unde se pot face croaziere cu barca. Vă puteți plimba pe malul lacului, puteți vedea jetul de apă, levedele sau în depărtare puteți zări munții Alpi. În următoarea zi, pentru a ajunge la munte, am luat un autobuz din centrul Genevei care ne-a lăsat în centrul Chamonixului. Și iată-ne luând telefericul spre vârful de sud al Mont Blancului, care anul acesta împlinește 70 de ani de la inaugurare. Vremea a fost frumoasă, dar la 3842 de metri au fost în jur de minus 13 grade. Lăsând Chamonixul în vale, simțeam cum crește presiunea atmosferică și cum scade temperatura.
Până la 3777 de metri trebuie să luați 2 telecabine și ca să ajungeți de la 3777 până la 3842 trebuie să luați un lift. De la punctul de 3700 de metri am văzut iubitorii ai sporturilor de iarnă care se aventurau pe crestele înghețate ale Alpilor. Peisajul e de-a dreptul impresionant. Când ajungi în vârf, rămâi fără cuvinte. Și surprinzător am văzut și păsări la acea înălțime. La coborâre, telecabina a vrut să ne sperie puțin pe toți. Eccolo, În zona Chamonix aveți ocazia să călătoriți și cu mocănița, care vă duce prin peisaje care stai respirația și vă aduce mai aproape de locul unde puteți vizita și Marea de Gheață. Aici am putut vedea expuse în niște grote cristale de cuarț sau de granit care provin din Munții Alpi. La finalul zilei am fost impresionați și de gara din Chamonix, înconjurată de munți și mai mult decât atât, iarăși am avut parte de un apus de soare superb. Aici se încheie călătoria noastră de astăzi. Vă mulțumesc pentru vizionare. Pe curând!